Spune-ne care sunt concluziile tale după această conferință. Eu personal am fost interesat de zona Horeca, pentru că este o zonă pe care o vom dezvolta anul viitor și bineînțeles că discuția cu Ana m-a ajutat foarte mult și mi-a prins câteva beculețe. Mi-a spus clar să ne concentrăm pe București și în zona de Horeca, noi asta am făcut și în partea de supermarketuri în prima fază, deci clar și pe Horeca ne vom axa. Practic 7 județe generează PIB-ul României. Așa și ar trebui să ne axăm pe acelea. Sigur că noi ne propunem mai mult, pentru că noi vrem să creăm o nouă cultură culinară în România, să creăm noi tradiții culinare și atunci în perspectivă să dezvoltăm peste tot, dar să începem pentru a crește business-ul cu aceste județe. De asemenea să extindem și partea de dulciuri, că până la urmă, după cum se vede și la cursurile pe care le organizează seara de cofetari, vin foarte mulți oameni toate mediile de la Avocați, notari, economiști. Exact. Deci cred că este o atracție pentru dulciuri și eu cred că acolo putem avea o valoare adăugată mare, pentru că în momentul în care faci dulciuri sănătoase, deja se va simți asta cu urmă și în timpul României, pentru că mai scade un pic din ceea ce cheltuie contribuabilul pe sănătate.